Bună dimineața! În această dimineață mi-am făcut rutina mea de față cu acest ser care este foarte bun pentru față și cu acesta. Îți hidratează mai bine fața, amândouă, mai ales cu acestea două. În prima dată mi-am dat cu acesta care este foarte bun, îți lasă pielea foarte catifelată, foarte fin, se asoarbe foarte repede în piele și eu am mai dat ca un plus cu această cremă care îți hidratează mai bine fața. Dacă vă interesează aceste două produse, vă aștept cu mesaje în privat și acolo vorbim mai multe detalii despre aceste două produse. Dacă vă interesează pe partea de un venit în plus, să vă înscriți în echipa mea, tot așa, vă aștept cu mesaje în privat să vorbim mai multe detalii despre afacere sau produse. Uite așa arată aceste două produse și vă aștept în privat cu mesaje. Vă pup și ne auzim!